Pentru poză. Serios, Robi. Ce ai făcut acolo? No, dar nu am un Robi, mi. Bă, poate scoată, bă. Bă, dar rău, bă, deci. Bă, să nu răstoarne barca, mă. Dar nu-i motorul de la barcă, mă, ce ai agățat tu? Mă, Robi, mă. Ce Eu- trage, cât au pe. Dar păi nu, mă, dacă nu vine, mă. Ia rupe vârful. Stai că am și ai doi pești. Că de-aia se n-am văzut, mă. Să mergi tu cu minciocul plin de pești după Bă, fii atent, mută barca, mă. Bă, Robi. Dar ce ai prins, mă? Dar nu vrea vini, nu. Unde-i? Să-l văd. Salteaua, nu mă iudați, că doarme Cipri. Ni-l-ai, bă. Nici mă, că-i pește, mă, într-adevăr, mă. Stai că picul ca să facem două. La jumătate, da, la jumătate. Da, dacă nu vrea, nu, dacă nu vrea vini, nu, Cipri. La jumătate de el, ali, la jumătate de el. Nu-l forța, nu-l forța. Dar nu-l forțezi, picule. Da, la jumătate de... Dar nu mai te da cu minciocul în apă. Că se sperie. Perase. Ioi! Eu. Nici cum o să uit în sus. Bă, dar tu ai stat pentru ăsta, mă. Bine, mă, Erbil, mă legi, mă, că ne-au zis Bă, mie ia șmecher, să-mi răducanul mafiot. Știi, mă, fii atent, mă, trio prins, bă! Tri, mă! Hai la saltea, hai Dar la cum ai saltea, prins ia. tri, mă? Bă, fii atent aici, mă, bă, uite-ni aici Stai, răducanul, mă. Oi, mă, Robi, mă, uite ce frumos e, mă. Exemplar frumos, mă, răducanul șmecher mafiot. Dar ce e, logă? Da, e o loguță mică. Scot eu din gură. Cum ai fost prins de două ori. Ce urât, mă. Ia, mă.